Mersi mult că ați venit la workshop-ul despre Istio. Câteva cuvinte despre mine. Eu sunt Andrei Petrescu, conduc departamentul de DevOps la Cloud Hero. Am experiență cu Kubernetes în producție prin 2017, să zicem. Am început destul de devreme cu el, de pe la versiunea 1.7, când lumea nu prea îl folosea. Am terminat calculatoare la Politehnică. Am ceva certificări CK și AWS Professional Architect, două ar fi unele mai importante. Predau și un laborator de rețele la facultatea de calculatoare și ăla este mail-ul meu în cazul în care aveți orice alte întrebări după workshop. Puțin despre Cloud Hero. Noi suntem o companie de consultanță în zona asta de DevOps și ne ocupăm de migrări în cloud, de implementări de Istio, Terraform, chestii de genul ăsta. Și suntem și partenerii AWS Advanced. Bun. Despre ce discutăm în workshop-ul ăsta? Destul de multe chestii, însă cred că o să ne ajungă timpul. Eu nu vreau să fie un workshop foarte advanced, ca să zic așa. Ce mi-am propus a fost să le arăt celor care au cunoștințe de Kubernetes și care au mai folosit diverse ingresuri înainte, cum să-l instaleze și cum să-l opereze și cam ce capabilități are. Evident, aici sunt destul de multe, sunt sigur că nu o să le folosiți pe toate, dar ideea este că exemplele sunt destul de bune încât să puteți să luați YAML-urile alea și să le puneți și voi la voi în proiect. Deci, pe scurt, prima dată discutăm de ce este un ingress controller, de ce avem nevoie de așa ceva în Kubernetes, ce e un service mesh, cum a evoluat Istio de când a apărut până acum, cum poți să rutezi traficul cu el, niște chestii de securitate și după aia chestii interesante de service mesh, care, zic așa, îl fac mai popular, de cum poți să adaugi diverse chestii în comunicație între microservicii și cum poți să îl monitorizezi. Bun. Pentru început, am lăsat în comentariu în pagina de Cloud Native de eveniment, o să folosim Docker for Desktop pentru workshop-ul ăsta. Am mai făcut un workshop înainte de Kubernetes, destul de intro și ăla, și folosisem o mașină virtuală cu Vagrant, însă a fost destul de greu unul la nu mergea, că poate, nu știu, VirtualBox nu era aceeași versiune. Așa că am hotărât pentru asta să folosim Docker for Desktop, că sunt sigur că le merge tuturor. Adică dacă merge și pe Windows, merge și pe Mac, nu știu dacă are cineva Linux aici. Ăsta nu există pentru Linux. Deci, Minikube, nu știu. Ok, super. Păi atunci, hai să-i dăm drumul. Am făcut un repo pe GitHub, unde sunt toate resursele pentru workshop-ul ăsta. Ca să instalăm Istio, vom folosi Istio-CTL. Aici e o chestie de preferință. Ideea e că când a apărut Istio, prima dată folosea Helm pentru instalare. Pe la versiunea 1.7, parcă nu mai țin minte exact, au decis să scape de Helm, au zis nu mai avem nevoie de Helm, noi o să ne facem tool-ul nostru de install. L-au folosit pe ăsta mai mult timp, care e un tool foarte mișto și acum iarăși au început să suporte și Helm. Deci puteți să alegeți pe care vreți, mie îmi place Istio-CTL, dar cum am zis, acum sunt și implementarea cu Helm destul de matură. Și găsiți, ăla e un exemplu, o să folosim 1.15.1, găsiți pe GitHub să-l descărcați. Deci, cum am zis, sunt mai multe moduri de a-l instala, fie cu Istio-CTL, fie cu Helm. El are niște profile predefinite, practic el folosește ca și fișier de config tot un YAML, se numește Istio Operator. Și ce face comanda asta îți face dump la YAML-ul pentru o instalare default, practic el are 3 componente, Ingress Gateway, Istio-D și Egress Gateway. Ăsta îți instalează totul fără Egress Gateway, că pentru tutorialul ăsta nu e nevoie de el. Și ce fac? Îl pun într-un fișier ca să-l folosesc după aia la instalare. O să facem o modificare și în fișierul ăsta, că va trebui să vă arăt la un moment dat partea de external access, dar pentru instalare default, care merge cu orice, e ok așa. Eu ce mai fac câteodată și de ce e tare asta cu profile,
Una că te lasă să-ți alegi tu ce vrei să instalezi. Cum am zis aici, instalează destul de mult YAML, ce-i drept, dar multe sunt default. Ideea e că mai sunt situații în care vreau să am, de exemplu, dacă rulez pe AWS, pot să am un load balancer public pentru aplicații, adică vreau să-mi intre trafic pentru aplicația web și vreau să mai fac încă un load balancer intern pentru chestii gen Grafana, Kibana și vreau să lucrez lumea prin VPN, nu vreau să fie disponibil în internet, că nu știu, poate n-au Cloudflare Access sau alte chestii de genul ăsta. Și poți să mai faci încă un fișier de genul ăsta, un fișier de tip istio operator, unde dai enable doar la Ingress Gateway, doar ăsta îl instalezi și mai instalezi încă unul și o să-ți meargă. Bun, având fișierul ăsta, doar trebuie să rulăm istioctl installed și să-i dăm fișierul ca argument. Și asta o să se ocupe el să-mi instaleze, îmi și zice, pe lângă că îmi creează namespace, îmi spune că o să-mi instaleze istio core, istio d și Ingress Gateways. Și îi dăm yes. Bun. Și în momentul ăsta noi avem un install de istio funcțional. Așa. Și vedem că mi-a instalat istio Ingress Gateway și istio d. Bun. Și mi-a făcut și un serviciu de tip load balancer care în Docker for Desktop ascultă pe localhost și mi-a expus porturile 80, 443 și 5021. Bun. Așa. Da, sigur. Cloud public, ce fel de balansuri ridică? Depinde de cloud, adică poți de exemplu în AWS, dacă îl instalezi așa by default, îți face un classic load balancer. Poți să-i pui tu anotare să-l facă nullable, dacă vrei, de exemplu. Da, exact. Ideea e că e un serviciu, adică dacă te uiți la partea asta de gateways, și are aici istio Ingress Gateway, e o abstractizare peste ce ar fi un serviciu, un YAML de serviciu. Și e o documentație foarte bună pe site-ul lor legat de cum poți să faci diverse chestii. De exemplu, desigur poți să cauți istio operator spec, istio operator options și aici spune absolut orice poți să pui în fișierul ăsta. Documentația e foarte bună, e la fel de bună ca cea de la Kubernetes în sine. Deci ai toate opțiunile aici pe care ai nevoie. De exemplu, mă duc în gateways, Ingress Gateway, un obiect de tip Gateway Spec și după aia Gateway Spec are chestiile astea, suportă argumentele astea și după aia te duci down the rabbit hole, ca să zic așa, până când cauți ce vrei tu. Și aici ai toleration, service annotations, asta de exemplu te interesează pentru să-i pui annotation să-ți facă nălăbu și nu călăbă, de exemplu. Alte întrebări înainte să trecem mai departe? Știi și proxy protocol? Nu știu să zic exact. Poți să-mi dai un use case? Da. Dacă folosește NLP și așa. Dacă vrea să facă Layer 4, așa. Ca proxy, să zic așa, ca reverse proxy de Layer 4, ok. nu o să primească IP-ul real. O să primească IP-ul balansorului de apare de trafic. NLB-ul by default trimite IP-ul real. Nu trimite pe ăla privat în request-uri. De exemplu, dacă e pe 443 și e doar TCP, nu trimite. Pentru că nu face închiderea de SSL, face balansorul din spate, sau mă rog, ce din spate. Ok. Din ce știam, trimite IP-ul real NLB-ul, că cam asta e diferența primară, că când îl instalezi trebuie să-ți faci un security group pe mașini ca să accepte conexiunile din afară. Ok, de acord, dar asta merge cu classic load balancer, pentru că ăla îl face Layer 7, dar la Layer 4 ăla e TCP, practic nu știe ce trafic curge pe acolo. Și de asta, ca să poată să ia niște anumite resurse, trebuie să trimită un header exact.
Hai să discutăm după prezentare și ca să mă lămuresc exact despre ce e vorba. Bun. Presupun că ați folosit toți ingresuri. Sunt curios dacă, nu știu, când ați dat de un ingres sau când ați simțit nevoia unui ingres. Țin minte că la început, când am început și eu cu Kubernetes, acum mai mulți ani, era super ușor să faci, aveai, nu știu, să zicem, 3 aplicații și făceai 3 load balancere. Și aia era, știi, aveai, nu știu, front-end-ul API și mai aveai ceva și le puneai pe alea în DNS. Problema e că cu cât ai mai multe aplicații, cu atât faci mai multe load balancere și alea le plătești. Adică în AWS cred că plătești $20 base price la fiecare load balancer, că nu trece trafic prin el. Și după aia am descoperit treaba asta cu ingresul, care practic ce face, sunt sigur că mai toată lumea știe, dar pentru cine nu știe ce face un ingres în Kubernetes sau în general ce înseamnă, practic e un punct de intrare care îți rutează traficul către diverse aplicații în funcție de niște reguli de rutare. Aici, da, e un exemplu de hostname și path. Da. Poți să ai o regulă să trimiți landing.cloud.com către o aplicație sau api.cloud.com/users către altă aplicație. Și ideea este că nu merge fără un controller. Asta e... există resursa asta în Kubernetes, dacă te uiți în documentație, o găsești, poți să creezi un ingres, dar fără ceva care să asculte pentru tipul ăsta de resurse, în practic nu se întâmplă nimic. Adică dacă îți faci un cluster on-premise și îți faci un ingres, nu se întâmplă nimic. N-ai ceva care să facă ceva cu el. Și de asta este, de exemplu, Nginx Ingress Controller, cred că e cel mai popular și cel mai, nu știu, 90% din cazuri e de ajuns să ai Nginx Ingress Controller. Îl instalezi, ascultă adică folosește resursele default de tip ingress, e super ok. Dar s-au mai creat și diverse ingresuri care sunt și service mesh-uri, cum ar fi Istio. Bun. Ce e un service mesh? E bine, e așa o chestie care sună foarte fancy, dar practic tot ce face un service mesh în plus este să îți adauge niște proxy-uri foarte rapide lângă containerele tale într-un pod și ele interceptează traficul de intrare și ieșire și pot să facă diverse chestii cu traficul ăla. Oarecum înainte să apară chestia asta cu service mesh-ul, făceam niște chestii astea cu Nginx ca să văd o chestie foarte așa basic, acum mai mulți ani, să văd logurile. Voiam să am sidecar-uri de Nginx, venea traficul și mă uitam pe access log și îl puneam în Kibana și îmi folosea că puteam să fac debug, să văd că merge comunicația între microservicii. Dar Istio, pui un label pe un namespace și îți instalează eu sidecar-ul ăsta automat. Nu mai ai nevoie să faci nimic. Și vine foarte multe chestii out of the box. Legat de arhitectura lui Istio, am pus slide-ul ăsta că mi s-a părut o chestie amuzantă. Când a apărut Istio, el a apărut cu ideea asta de microservicii. Adică era, băi, noi suntem pentru microservicii, să facem și noi Istio sub formă de microserviciu. Și au început să facă Pilot, Galley, Citadel, Mixer și au făcut ei acolo aplicații care fac diverse chestii, până când și-au dat seama că e greu de întreținut. Adică era greu să facă development pe el, așa că ce au făcut? Au luat toată chestia de acolo și au făcut un IstioD. Deci, practic, asta e IstioD. Sunt toate componentele care înainte erau, nu știu, Pilot, care se ocupă să trimită configuri către proxy-uri, Galley, care ia resursele din Kubernetes și le transformă în configuri de Envoy. Citadel se ocupă de certificate. Le-au luat pe toate și le-au pus într-un singur aplicație, un monolit numit IstioD, care pe ei i-a ajutat cel puțin să facă dezvoltare. Evident, nu se aplică pe orice aplicație, dar în cazul lor, da, a fost ok. Ce e Istio? Cum am zis mai devreme, poți să-l numești service mesh, poate să fie și doar ingress. Ideea e că dacă vrei să folosești Istio, nu trebuie să-l folosești sub formă de service mesh. Adică poți doar să-l folosești ca ingress. Are niște chestii mișto pe care știe să le facă, fără să fie nevoie să spui sidecar-uri peste tot. Și sunt foarte multe chestiuni în care e nevoie doar de asta. Adică e de ajuns și funcționează. E bazat pe Envoy. Dacă știți ce e Envoy, e un fel de reverse proxy ca Nginx-ul, ca să zic așa, proxy e scris în C++, parcă din ce țin minte, și e super performant.
Și, așa by default știe să facă request routing ca și alte ingresuri în funcție de URI, scheme, method, header și query parameters. Aici am lăsat o poză dintr-un articol. Puteți să intrați să citiți articolul. Ei au făcut niște teste pe toate reverse proxy-urile astea, pe HA Proxy, pe Nginx, pe Envoy, Traffic și pe ALBU din Amazon și au descoperit că, de exemplu, pentru request per second, Envoy e mult mai bun decât celelalte. Nu l-am testat personal, nu l-am testat nici așa pe toate... Așa de gravă diferența? Așa au găsit-o ei. Deci în testele lor, ei au găsit chestia asta. Nu știu, dacă vreți, v-aș invita să testați și voi. Poți să intru pe articol, sunt mai multe teste. Ăsta e unul din ele, l-am pus și eu ăla, care dădea mai bine pe prezentare. E ca cum sunt alea, nu știu dacă ați văzut grafice la diverse, nu știu, știri în care este 1, 2, 3, da, sau 1, 2, 4, dar 4 e mult mai mare decât 2, știi? Ceva de gen. 5, 6, 7, dar baza începe de la... Da, exact. Și crește așa. Din ce ani e articolul? 2018. Da, era pe la început Envoy atunci, dar totuși, adică și sunt foarte multe, au făcut foarte multe teste, nu știu, vă recomand să citiți, destul de interesant. Bine, aici, cu asta, fiecare care face testele are pozele lui. Știu. Că, da, faza e că a fost făcut de Logly, adică n-a fost... Acum nu știu dacă Logly are vreo treabă cu Envoy, cu Istio, înțelegere, dar știu ce zici. Sunt, de exemplu, când își fac, nu știu, Amazon teste, benchmark-uri versus Google Cloud. Sunt anumite use case-uri în care, normal, o chestie este mai bine decât cealaltă, dar vreau să cred că ăsta a fost făcut cu bune intenții. Bun. Vadă că e folosit sunt alte softuri. Envoy? Da. Da. Și Linkerd și ambasador. Linkerd parcă și-au scris singuri proxy-ul și-au făcut altă parcă. Sunt mai mulți. Recent? Da, așa știu. Știu că foloseau la început Envoy și parcă și-au scris propriul proxy. Dacă și use case pentru Istio, Service Mesh, cred că am trecut peste slide-ul cu de ce o folosim, am înțeles, dar cumva e complementar sau antagonic setat pentru API Gateway. De exemplu, eu am folosit API Gateway și am folosit și Service Mesh. Eu aș vrea să folosesc ambele. Da, știu ce zici. Din păcate, Istio nu e chiar un API Gateway. Adică, de exemplu, nu poate să facă ce face Kong. Păi da, Kong l-am folosit. De asta zic, nu se... Deci ăla e un alt use case, dacă ai nevoie de API Gateway. Linkerd, de exemplu, poți să-l integrezi cu alte ingresuri. Acolo, nu știu, dacă poate poți să integrezi Kong cu Linkerd. Probabil merge. Merge, dar nu știu cât de mare și așa e un overhead destul de mare, dacă mai pui și asta. Da. Dar, da, by default, Istio nu poate să facă ce face Kong. E mișto și Kong, adică are foarte multe Au plugin-uri. scris și ei propriul Service Mesh. Știu, am văzut, nu l-am folosit, dar nu știu cât de bun e. Da? Na, toată lumea își face service mesh-uri. Dar Istio, eu cred că a fost, nu știu dacă a fost primii sau printre primii, oricum. Știu că au debutat prin 2018 la KubeCon. Atunci era parte din Cloud Native, după aia n-a mai fost, a fost al lui Google și acum știu că a intrat iarăși în Cloud Native. L-au luat înapoi. Bun, hai să și dăm puțin la taste. Am împărțit workshop-ul în două. Prima l-am numit-o Basic. Sunt chestii care pot fi făcute, adică sunt niște chestii de bază pe care poate să le facă Istio. O să luăm o pauză și după aia trecem și la funcționalitățile mai advanced, ca să zic așa, cum ar fi rate limiting sau observability sau circuit breaker. Bun. Ați descărcat repo de pe GitHub, are tot ce trebuie în el. Aici am, să zic așa, o aplicație între ghilimele. E un diplom pe care îl folosesc în mai multe workshop-uri. Practic sunt 3 Nginx-uri care afișează 3 pagini diferite, red, green și blue. Și e foarte mișto că îl folosesc în workshop-urile de genul ăsta unde îmi rutez traficul, ca să vadă lumea că merge. Da, hai mai întâi să creăm namespace-urile. Mi-a creat 4 namespace-uri pentru aplicații. Chiar să-mi spuneți dacă merg pe ARM chestiile astea. Dar nu cred.
am creat deployment-urile și serviciile. Așa. Bun. Cât creați astea deployment-urile și serviciile, câteva cuvinte despre ce poate să facă Istio și o să avem exemple. O chestie foarte tare e că și poate să facă traffic mirroring. Asta poți să o facă fără să implementezi service mesh-ul. Practic, ce poți să faci este să dai enable la ăsta, să primești trafic pe producție, de exemplu, și să trimiți traficul mai departe către staging, fără să trimiți răspunsul înapoi. Și poți să-l folosești, nu știu, în situații în care vrei să faci un fel de load test și pe lângă partea de load test poți să trimiți traficul ăsta sau vrei să testezi funcționalități noi și trimiți traficul de producție. Poate să facă load balancing, evident. Poate să facă load balancing folosind algoritmi cum ar fi round robin, list connection, random și consistent hash către servicii din Kubernetes. Poate să facă traffic splitting. Asta e tare că poți să trimiți procente de trafic. Adică poți să ai mai multe versiuni ale aplicației și poți să trimiți, nu știu, către o versiune 30%, către una 40% și către alta tot 30%. La traficul din producție către alte environment, ai spus mirroring, adică Da. nu trebuie producția în stage. Nu, Doamne ferește. Așa, bun. Faci sincron sau mai faceți ceva buffering? Când trimite trafic? Trimite tot, adică nu... Când zici buffering, te referi dacă salvează și după aia face replay? Nu ascultă cu nimica sau merge mai încet. Nu, e efectiv, dublează request-ul, primește și îl trimite în două părți. Nu, adică face la nivel de layer 7, trimite request-ul HTTP, Da. alea pe care le primește, le Da. publică către... Da. Sunt software-uri pe care, sincer, nu le-am încercat, dar care pot să facă, să salveze, să înregistreze și după aceea să facă replay. Și poți să faci cât de repede vrei tu replay la traficul ăla. Bun. Cum e configurat, să zic așa, Istio? Cum poți să-l configurezi ca să-ți trimită trafic către aplicații? Ideea e că el, când a fost creat, n-a fost creat să folosească ingress, adică resursa de tip ingress din Kubernetes, pentru că era destul de limitată. Ei voiau să-și creeze propriile resurse prin care să facă configurarea mai flexibilă. Și cel mai basic mod de a folosi Istio e să creezi un gateway și un virtual service. Și gateway e partea de listen, ca să zic așa, e front-end-ul, deschizi un port între ghilimele, și virtual service e partea de rutare. Ea ascultă la gateway și rutează trafic mai departe către un serviciu din cluster. Ăsta e un exemplu super simplu pe care o să-l încercăm și noi. El ascultă prin gateway pe hostul red.co2. Ăsta e un alt workshop, am uitat să schimb numele aici, dar e ok. For all intents and purposes, red.co2.com și ascultă pe portul 80 și după aia virtual service ascultă la gateway-ul ăsta, redgv, pe hostul ăla și trimite mai departe traficul către hostul ăla, care este serviciul microserviciului Red, numele serviciului Red SVCCI în namespace-ul Red și SV cluster local pe portul 80. Hai să creăm poftim? Scuză-mă, poți să... Păi a dat o name la gateway și dai o name și la virtual service. Nu putea să și dea direct din gateway pe care legă. Te referi la host? Da. Păi da, dar poți să ai mai multe virtual services pe un singur gateway. Și fiecare virtual service poate să ia traficul pentru unul din host name-urile alea și să facă ceva diferit cu el. În exemplu ăsta, da, e 1 la 1, pare dumb, știi, dar sunt cazuri în care, de exemplu, ai un singur gateway și vrei să trimiți către mai multe versiuni ale aplicației și, nu știu, ai diverse host name-uri sau... Deci poți să ai 10 site-uri pe gateway, dar fiecare virtual service se ascultă doar pe un site. Da, exact. Bun. Hai să creăm asta. De asta zic. Acum că aveți prezentarea, puteți să luați... Asta e cu copy-paste. Că o să meargă. Așa.
și mi-a creat virtual service-uri și gateway-uri pentru toate serviciile mele, Red, Green și Blue. Mi-ar trebui să meargă astea. Da. Trebuie să le puneți signature cu hosts. Să vă puneți domeniile astea red.co2.com, green.co2.com și blue.co2.com în etc hosts să meargă către localhost. Și ar trebui să vă meargă. Ăsta e red. Ăsta e green. Și ăsta e blue. Să-mi ziceți când vă merge și vouă. Să trecem mai departe. Deci ai făcut 3 gateway-uri în cazul ăsta? Sincer, mergea unul singur, dar gateway-ul e o resursă... Teoretic merge cum spui și tu. Am vrut să fie mai simplu de înțeles. Ori poți să faci un gateway și după aia în virtual service trebuie să-l referențiezi, să știe că e din alt namespace, că el e o resursă namespace, adică nu e globală. Deci poți să faci asta, poți să faci un gateway în fiecare namespace, poți să faci un singur namespace în care îți ții aplicația. De exemplu, eu am 4 namespace-uri create. Red, Green, Blue și Color. Și în Color o să le am pe toate că vreau să arăt altă capabilitate. Să poți să ai un singur namespace și ai 3 servicii în el și faci un singur gateway și 3 virtual service-uri. V-a mers? Super. Hai să-i dăm mai departe. Ăsta era un exemplu de rutare bazată pe hostname, dar putem să facem și bazată pe prefix. Și la fel, aici sunt resursele în fișierul cu numărul 4. La fel, din nou, puteam să creez un singur namespace să le pun acolo, dar pentru simplitate e un pair de gateway cu virtual service pentru fiecare namespace, dar însă toate au hostname-ul ăla cu color.co2.com, dar vor avea, se vor meciui pe path-uri diferite, /red va merge către red, green, blue și fac și un rewrite către slash pentru că, na, așa e aplicația, ascultă pe slash. E interesant că sunt sigur că mai sunt și alte aplicații, adică sunt multe use case-uri în care vrei să faci redirect către slash și să trimiți request-ul așa. color.co2.com /red, de exemplu, green, blue. La fel, trebuie să puneți și la color.co2.com să-l puneți în etc hosts ca să meargă. Bun, o chestie importantă, cum activăm TLS-ul pentru site-ul nostru. Aici am creat niște certificate self-sign, un certificat și o cheie care să rezolve steluță.co2.com. Așa practic cum funcționează el, creezi un secret în Istio System de tip TLS în care dai certificatul și cheia și după aia referențiezi secretul aici, în cadrul unui gateway, în secțiunea TLS. Hai să creăm secretul. O să vă dea în browser eroare că e self-signed, dar puteți să
Știți trucul ăla cu this is unsafe? Presupun că știe toată lumea. Deci puteți să folosiți aia. Și acum ar trebui să meargă pentru red.co2.com. Yep, merge. Acum, ca exercițiu, o să vă las pe voi să căutați în documentație cum pot să forțez redirectul către HTTPS. Că mie acum merge să intru pe amândouă. Și pe S și pe... Vă las 5 minute. Da, sigur. La modul practic, când mai instalezi niște Helm chart-uri într-un sistem care ai și Istio, ce faci? Preferi, dacă vine cu o resursă de tip ingres, să folosești pe aia sau nu? Sau... La ce te referi dacă vine cu resurse de tip ingres? Deci, prefer să, nu știu, instalezi un Helm chart, da? Da. Și vine și cu resurse de tip ingres, standard, Da. care el este o recunoaște. Înțeleg. Dar pe de altă parte, tu poți să vii cu o resursă de tip virtual service și ce mai are, da? Da. Da, știu. Preferă una sau alta sau... Păi da, ideea e că nu merge cu resurse de tip ingres. Parcă are ceva suport, nu l-am folosit. Se pot extinde charturile și puse și să pui și tu niște template-uri de virtual service și gateway. Dacă poți să pui separat. Da, bine, ar fi bine să le extinzi ca să îți iei și chartul din upstream, să nu îl iei tu să-l modifici, că după aia totul trebuie să-l menții. Mai bine îl descarci pe ăla și îl augmentezi cu virtual service și gateway. Da, asta e o parte proastă, că de obicei third party-urile nu folosesc virtual service, adică nu pun, că e o chestie specifică. Poți să ai, nu știu, să folosești, nu știu dacă are sens, dar poți să ai, nu știu, engine ingress pentru serviciile instalate cu Helm și să ai ăsta pentru aplicațiile tale. Dar eu de obicei, dacă am Istio, îl folosesc pentru tot, că nu are sens să am două controlere. Ingenise, controller, dar asta e... V-a ieșit? Și cum fac să-l forțez? Cum forțez HTTPS-ul? Nu. Deci trebuie ceva modificat la gateway ca să-mi forțeze redirectul. Ați găsit în documentație ce trebuie... Eu la asta mă referam. M-aș aștepta să fie mai degrabă poate în virtual service, că poate nu vrei, mă rog, sau și. Poate vrei doar anumite domenii să le forțezi pe HTTPS. Da, se face din gateway, nu din virtual service. Acolo la nivelul port,
Hai să-i dăm edit la asta, direct în... Așa. Ce pun unde? Sau poate să vină cineva să tasteze aici. Păi nu, mai sus. S-a oprit. Acolo, la nivelul port. Așa, aici. Nu, mai sus. Așa, La nivelul port, da, TNS, 2 puncte. da, HTTPS redirect. așa sau cum? Da? Așa? Hai să vedem. Ok. Ia să vedem. L-a salvat, ok. Și acum dacă facem pe red asta... Da. Mers. Bun. Hai să-i dăm mai departe. Cum facem traffic splitting? E chestia de care vorbeam, că poți să trimiți trafic procentual către diferite servicii. Aici, la fel, ca să fac treaba mai simplă, am folosit un singur namespace, color, unde am deployat toate serviciile astea și am creat un pair de gateway și virtual service și partea magică aici este aia cu weights. Practic trimiți către mai multe destinații și specifici weight-ul și poți să-i spui tu, de exemplu, către red trimit 36%, către green 30%, către blue 34%. Așa. Și acum dacă intrăm pe color.co2.co pe slash, mi-arată green, după aia blue, după aia green, blue, red, green, red, red. Hai să-l modificăm, să punem... Să punem blue aici, 80 și după aia are și green câte 10. L-am salvat. Bine, văd că... Da, ar trebui să fie blue mai des. Minunile lui Random. Da. Dar teoretic, cred că dacă ar fi să facem 1000 de request-uri, am ajunge la, cum era matematică chestia, la un moment dat ajungi, converge sau cum. Da. Unde credeți că ar fi folositoare chestia asta cu procentele? La A/B testing. Ok. Să direcționezi 1% din trafic către o versiune nouă a codului, să vezi dacă se pui userii și așa mai departe și după aia să mărești din ce în ce mai mult. Ăsta știe și sticky sessions, adică cred că e destul de importantă aia, în cazul ăla că nu vrei să vadă o pagină și după aia să vadă altă pagină, poți să-i configurezi sticky sessions și o să rămână numai pe aia. Da. Problema e că după aia trebuie să le trimiți din Virtual Service configurai să le trimiți în response să-și dea clear la cookie-ul ăla ca să nu mai fie sticky session. Gen, în cazul că dacă tu, de exemplu, le trimiți un sticky session pe o pagină și după aia faci 100% către un alt serviciu, ei încă o să aibă sticky session către aia veche și nu o să mai meargă. Și practic trebuie să le trimiți un response ca să-și dea clear la cookie-uri. Dar știe să facă routing pe IP sau pe cookie? Știe pe header și cookie în header și... Deci, da. Pe IP nu cred. Dar ar fi un use case foarte interesant să faci pe IP. Ai în minte ceva? Da, de Pe IP? Facem deploy, Așa. doar că deploy încă nu-l activezi. Și vrei să fie live, dar doar pentru companie. Ai deploy-ul, încă nu l-ai activat pentru toată lumea și doar compania poate să intre pe hostname-ul respectiv. Am înțeles. Bază de sursă IP. Da. Sursă.
Mă, De-aia ziceam cookie, IP, ceva. eu cum fac, cum am mai făcut treaba asta, că e un use case valid, adică mai sunt, de exemplu, când ai Black Friday, developerii lucrează la front-end-ul ăla nou de Black Friday, care să facă lumea să cumpere chestii, și pui banner-ul ăla de până la 12 noaptea în care lumea intră și vede o să revenim, dar developerii în spate lucrează și poți să faci asta cu două Ingress Gateway-uri în Istio și intră pe unul, pe ăla intern, de exemplu, sau poți să fie amândouă publice, prin ETC host își pun ei ceva acolo și intră pe site. Cam așa, asta e abordarea pe care am avut. Acum, dacă în funcție de IP, ce mai căutăm în documentație, că asta e sfântă. Ar trebui cumva din... Treaba cu sticky, cum ar merge comunicarea între servicii? Adică sticky, Asta e faza, că merge sticky... Mai dai un cookie, mai dai un Exact, la servicii nu prea merge chestia asta. Anyway, nu stau să caut acum, dar sunt sigur aici au HTTP route. E ok, le caut. Da, e... Așa. Bun. Hai să facem niște traffic mirroring. Practic ce fac în exemplul ăsta, iau traficul de pe red și trimit exact același trafic și către blue. Și o să ne uităm la access logs ca să vedem că se și întâmplă chestia asta. Din nou, mirroring se face din virtual service. Așa, și acum de fapt hai în blue. Asta, o întrebare, asta e destul de stupidă, dar de ce am apăsat de vreo 10 ori în browser, dar mi-a apărut doar un singur request aici la Blue? Deci am apăsat de vreo 10 ori, adică uite, de exemplu, mi-a apăs de încă 5 ori, 1, 2, 3, 4, 5. Parcă spune ca și un catch, nu? Trebuie specificat să fie doar 20% din trafic. Nu. Nu, hai să dau un indiciu. Cred că n-ați văzut când mă uitam în... Exact. Da, că până la urmă și le comunică prin servicii, adică au ajuns din 5 request-uri, au ajuns unul la ăsta, dar s-au dus pe celelalte poduri. Era o chestie de... Bun. Hai să trecem și în chestia asta de mesh, adică de ce am activat un service mesh în Kubernetes și n-am folosit Istio doar pentru partea de ingress. Sunt curios, doar chestia asta de ingress pe care le-ați văzut acum v-ar convinge să folosiți Istio în loc de altceva, fără service mesh, doar Istio. Pentru ce am arătat până acum. Eu nu vând, nu sunt afiliat cu Istio, dar întreb așa de chestii față de alte ingress pe care le-ați folosit. Mi se pare că n-are. Știu, e mișto la Nginx Ingress Basic OTH, dar... Ok, sincer, overhead-ul pare cam mare față de Nginx pentru un câștig destul de mic până acum, cel puțin așa. Adică Ok. partea asta de basic, în sensul că dacă ai deja knowledge de Nginx Ingress și așa mai departe, mă refer la overhead-ul general și să înveți alte chestii și să Da. chestii. Singurul use case pe care îl văd valid și interesant și nu poți să-l faci altfel e chestia asta cu A/B testing și cu să redirecționezi X% din trafic către ceva. Aia e mișto și super utilă dacă... Da. Aia deja e bine. Da, e chestie, de adevăr, pe care Nginx nu știe să o facă. Overhead-ul, e Istio-ul ăla. Eu m-am bucurat foarte tare când au simplificat arhitectura și acum sunt doar
2 deployment-uri acolo, față de cât erau înainte. Cu sidecar-ul și cu networking level, că tu în loc să te duci direct prin bridge sau ce ai cu CNI și bridge, către poduri, mai este un sidecar undeva care aduce niște latență și load. Păi nu, dar până acum nu este. Vorbeam doar de prima parte. Da, da, da. Prima parte nu e niciun sens. Exact, dar faza e că ăla Ingress Gateway-ul din Istio System este exact Envoy, adică el, dacă te uiți în mesh, ăla e ca și cum ar fi un sidecar. E același proxy pe care tu l-ai lângă aplicație și Ingress Gateway-ul ăla. Dar asta e, nu știu cum că... Și asta o păstram pentru mai la final, dar poate ar fi bine să punem acum ca să vedem să ne gândim. Care sunt avantajele față de alternative? Linker, Consul, nu mai știu cum se cheamă la lor, că nu e Da. Consul, dar Ce să zic, cred că, nu știu să zic acum din start de ce ai alege neapărat Istio versus Linkerd. Pentru mine e o chestie de, știi, toată lumea are un software pe care îl folosește mai mult timp și a continuat cu el. e Și, subiectiv, ok. da, exact. Da, e posibil să fie un grad de subiectivitate. Cred că comunitatea, adică Da, este dacă cel mai mare. e comunitatea și faptul că are niște nume în spate, tehnic. Da, și e și, uite, de exemplu, versus, mie nu-mi place Linkerd neapărat chestia aia că ai mesh-ul separat de Ingress. Îmi place aici că le am pe amândouă, știi, într-o singură cutie. Ce mă refeream că Ingress Gateway e la fel ca și cum ai avea tu un proxy, un sidecar proxy în aplicație, e Istio-D-ul ăla acolo, Istio-D, care are înăuntru componenta aia numită Pilot și, practic, tu când trimiți un request către API de Kubernetes cu Virtual Service și Gateway, ăsta le ia, ascultă la API, ia resursele astea și după aia le transformă în configuri de Envoy. Și știe care sunt toate proxy-urile din cluster și face push de config la ele. Și face push către Ingress Gateway la fel cum ți-ar face și ție către sidecar, adică pentru el sunt niște Envoy-uri. Cu cât crește costul de management, de maintenance, de fapt, că când merge, e toată lumea ok. Când crapă, testezi pe tot stack-ul pe care l-ai pe clasă. Da, da, da. Și aici se mai adaugă încă o componentă. Știu, și de o chestie pe care am mai auzit-o. Teoretic, cum să zic, era break glass, chestia aia, scos proxy-ul sidecar-urile. În cazul în care ai ceva cu mesh-ul, poți să scoți sidecar-urile și o să-ți meargă. Nu o să ai astea, circuit breaker sau delay injection sau chestii pe care ți le-ai fi pus. Nu știu ce ți-ai pune delay injection în producție, dar poți să faci asta. Mi s-a mai întâmplat și mie, o să fiu sincer, adică mi s-a întâmplat odată. Deci abonamente preferențiale la client. Unii au delay. Acum, să știi că ideea e bună. Și faci așa fake, uite, vezi, dacă nu cumperi Pro. Și dai 2 secunde de delay la fiecare request. Mi s-a întâmplat odată și mers să trebuie să facem rollback. Am făcut un upgrade. Faza nașpa când se întâmplă chestii pe producție și lumea se panichează e că nu prea ai timp să faci debug, să vezi exact ce s-a întâmplat. Așa că dai în rollback imediat și nu prea ai. Dar mi s-a întâmplat, sincer, odată să fac un upgrade și nu mai mergeau chestiile. M-a sunat cineva noaptea, că erau niște clienți în Australia și ei au făcut upgrade-ul când la ei era ziua, la mine era noapte și m-au sunat, au zis, vezi că am făcut upgrade, nu mai merge. Ok? Și am făcut revert și am mers. Nu mai știu exact care a fost problema, dar ca orice software e super bine să-l testezi pe alt mediu înainte. Sunt sigur că recent ei și-au mai îmbunătățit treaba asta cu upgrade-ul și mai ales dacă faci pe Istio CTL. Dar, sunt sigur că orice software la un upgrade poate să aibă o problemă, absolut orice. Nu cred că sunt vreunele. Până și în Kubernetes poți să ai, dacă ai ceva, nu știu, niște resurse. Mi s-a mai întâmplat, aveam resurse care erau prea vechi și erau deprecated și după aia nu mai mergea pipeline-ul. Că nu mai știa de V1, Beta 1 la anumite resurse. Și trebuia să modifici YAML-urile, deci, Pe partea de suport cu public cloud, bănuiesc că stă ok, adică, pentru că e Helm. La ce te referi? Dar vreau să pun Istio în EKS sau GKE. Știu că Google au, la Google au, da.
Amazon au propria chestie cu app mesh ăla. Nu l-am folosit, sincer, dar știu că au. Poți să pui și Istio, de asta îl faci ca la fel, numai că... Numai că ține ei control plane-ul, gen Istio-Diu. Și da. Are sens. Da. Asta e o chestie tare, că și mie îmi place foarte mult IKS-ul. L-am pus acolo și nu mai stau să-mi bag capul ca master nodes. E foarte tare. Mi se pare între chestiile tare pe care le-a făcut Amazon. IKS-ul costă $70, toată durerea aia de cap. Gen. Da, când crapă, e o problemă mea când crapă, nu? Sunt și chestii dubioase în IKS. Uite, de exemplu, asta mai zic și după aia continui, că asta nu vă țin foarte mult. Când activezi, s-a întâmplat cuiva, a activat API endpoint pe public și după aia l-a mutat de pe public, sau era pe public / privat și l-a mutat pe privat și nu mai era în DNS API-ul. Și efectiv nu se mai înregistrau workeri. Adică, și ce faci cu asta? Dacă n-ai suport enterprise, nu o să... Și tu n-ai ce să faci, că tu n-ai acces la... Știi că când faci IKS, ai un domeniu care nu e al tău, e domeniul lor. Poți să te duci tu în Route 53-ul lor? Nu poți. Adică ești... Da, ăsta e un downside, că n-ai control. Când se întâmplă chestii astea dubioase, n-ai acces să repari tu. Cam rămâi cu ea. Bun. Hai să trecem mai departe. Pentru partea a doua am folosit altă aplicație, nu mai folosesc Nginx-urile alea, pentru că la un moment dat există un feature numit Authorization, care e un fel de RBAC pentru aplicații de HTTP. Poți să lași să treacă doar get-ul, de exemplu, de două aplicații. Îi spui, lași doar get-ul, post-ul nu-l lași. Și aplicația asta suportă și post-uri. Nginx-ul ăla nu suporta, avea doar get-uri, erau pagini HTML. Și asta e singurul motiv pentru care am folosit altceva pentru a doua parte a demo-ului. Bun, hai să facem iarăși, să creăm alte namespace-uri. Și ziceam de partea de mesh, practic tot ce trebuie să faci ca să dai drumul la mesh este să pui un label pe un namespace. Și după ce ai pus label-ul pe namespace, podurile care vor porni în namespace-ul ăsta vor face parte din mesh. Li se va adăuga sidecar-ul. Care vor porni sau și cele care există deja? Dacă există deja, trebuie să le restartezi. Bine, să te ștergi, nu există restart, să te ștergi, să te recreezi. Și acum puteți să vedeți că sunt 2 din 2. Practic e aplicația mea și lângă ea e un sidecar de Istio Proxy, care preia request-urile și pe input și pe output. Bun. Asta e o chestie foarte interesantă cu Istio External Access. Când a început, pe la începutul lui Istio, înainte de versiunea 1, pe la 0.9 sau ceva de genul, țin minte că l-am instalat și încercam să dau curl din pod în, nu știu, www.google.com și nu mergea. Și nu știu, what the fuck, de ce nu merge să dau curl către ceva ce nu e în cluster? Aparent, Istio are noțiunea de clustering, ca să zic așa, are un service registry. Și în service registry ăsta fiecare proxy știe de celelalte proxy-uri din cluster. Și le adaugă într-un registry în care spune, ok, în clusterul meu se află serviciul ăsta, serviciul A, B, C, D, nu știu ce. Și la început el funcționa pe un mod numit registry only. Adică te lăsa să trimiți request-uri practic doar dacă aplicația ta era în Kubernetes, că el știe să o adauge în service registry fără să fie mesh. Era destul să fie în Kubernetes. Dar orice era în afara lui Kubernetes, nu te puteai conecta la el. Și de asta nu mergea. Mai târziu au mutat chestia asta către Allow Any, acum vine ca default Allow Any și poți da curl către ce vrei tu, în cazul că, adică dacă nu vrei asta, poți să-l muți manual către registry only. Ce a fost interesant o perioadă la Allow Any, câteva versiuni și n-am înțeles de ce se întâmplă chestia asta, era flaky, adică gen dădeam curl și din 10 curl-uri 5 nu mergeau. Așa că nu mi-a mers pe Allow Any, mergeam pe registry only. Acum au reparat-o, merge ok. Dar
Cam asta e... Chestia asta e per cluster, per namespace, per... E globală. E global. E cluster-wide, da. Și ce o să exemplificăm astăzi este, mai întâi o să vă arăt că merge cărul, după aia o să mutăm external access-ul pe registry only și după aia nu o să mai meargă și o să vă arăt cum, în cazul în care vreți chestia asta, că dacă vrei, de exemplu, să vinzi la un enterprise Istio sau Kubernetes, o să zică echipa de security, pe da, stai puțin, că e, cum adică te contezi la orice? Nu prea e. Super security. Da. Și le zici, pe uite, că îți fac chestia asta, nu te mai contezi la nimic. Știi? Și uite, așa faci ca să whitelistezi. Și chiar am avut o discuție de genul ăsta, fix pe tema asta, că îți adaugă un layer în plus de securitate, dacă vrei asta, pe ce înseamnă external access. Bun. Așa. Exemplu. Hai să dăm un curl către Google din unul din podurile astea. Da, asta nu prea e cu copy-paste, aici mi-am dat seama. Trebuia să modific, dar hai să modificăm comanda cu unul real. Așa, și mi-a întors tot HTML-ul de la www.gol.com. Bun. Cum faci să schimbi modul de funcționare? Ca să-l schimbi, te joci cu profilul cu care ai instalat Istio. Asta nu în documentație, adică dacă căutați pe Google Istio External Access, are o pagină dedicată pentru asta și spune, dacă vrei să pui registry only, trebuie să modifici mesh config.outbound-traffic-policy.mode. By default e allow any. Și ca să o modificăm, mergem la mesh config. Outbound traffic policy. Mode. Registry only. Așa, bun. Și acum să-i dăm istio.ctl upgrade, -f default YAML, yes. Bun. Practic ce mi-a modificat el în Istio System e un config map numit Istio. Și aici se adaugă toate configurile pe care le folosim. Ăsta e folosit de Istio-D. Istio-D montează config map-ul ăsta și ia de aici parametri și se autoconfigurează în timp real. O altă chestie mișto pe care poți să o pui aici este să activezi access log-ul. By default el nu are access log activat și trebuie să-l pui tu de aici din mesh config. De ce zic asta? Poate, nu știu, la un moment dat nu prea vreți să dați Istio cât la upgrade, vreți mai întâi să testați o chestie, să dați edit manual la config, mai vedeți că merge și după aia îl puneți în YAML ăla și dați upgrade. Poate să fie și asta. Dar ăsta e source of truth, config map-ul ăsta. Așa. Și acum, teoretic, dacă dau iar curl-ul ăla, ar trebui să nu mai meargă. Și, într-adevăr, nu mai merge. Dacă dau și un -i la el, îmi și zice 500 de bad gateway. Nu mai merge. Ca să vedem, v-am spus de treaba aia că fiecare proxy are un service registry. Comanda ca să vedeți registry-ul unui proxy este istio.ctl proxy config clusters și aici puneți numele podului. Serviciu. Și astea sunt serviciile de care știe proxy-ul ăsta de pe app1. Practic știe de serviciile app1, app2, app3, blue, green, red, serviciile lui Istio-D, lui Istio-Ingress, kubedns, adică ce am instalat deja în cluster și porturile astea. Mai vreau să ridic comanda? Da, sigur, N-am asta. înțeles pe cine întreabă. Acum, Da. doar Istio sau cine poate să vadă lista asta? Istio.ctl, deci trebuie tool-ul ăsta ca să vezi lista Doar asta. el. Da. Nu, mă gândesc că să nu cineva din interiorul aplicației să poată să ruleze o comandă pe proxy-ul lui și să vadă tot ce mai există în sistem.
Să fie prea multe informații transparente. Uite, asta e o întrebare bună. Din ce știu ce face în spate ăsta, se conectează la proxy și face un curl, că astea sunt niște statistici pe care ți le scoate Envoy. Acum, nu știu dacă aplicația în sine se poate conecta la Envoy, că din ce știu cum funcționează Istio, este sidecar-ul măsluiește IP tables înăuntru podului și el preia traficul pentru 80 și după aia, că practic prin el trece și el să o trimită mai departe. Și nu cred că se poate conecta, adică dinăuntru podului, poate pe portul de metrici, dar nu știu. Trebuie testat, nu știu să zic sigur, dar e o întrebare bună, chiar e. Bun. Așa, și acum cum facem să adăugăm google.com în serviciul registrul ăsta ca să meargă, să poți să trimit trafic către el? Și răspunsul e creând un service entry. Practic cu YAML-ul ăsta tu definești o intrare în service registry. Și aici facem un service entry numit Google Ext, care ai definit prin hostul www.google.com. Export tool ăla de acolo spune că service entry-ul ăsta este valabil doar pentru namespace swap 1. Adică dacă eu creez service entry-ul ăsta, o să se ducă doar în proxy-urile din app 1, din namespace swap 1. Adică asta e bună din punct de vedere al securității, pentru că poate nu vreau pe toate namespace-urile să dau acces la www.google.com, doar pe namespace swap 1. Atât. Și altfel există o steluță sau o listă de namespace? Dacă nu pui export, o să spună pe toate namespace-urile. Și după aia specifici porturile pe care se poate conecta și resolution de tip DNS. Asta e folosit ca să nu... De exemplu, o aplicație, să spunem că ea are fost hackuită, ea poate să trimită către un IP pe care îl vrea ea, un IP, nu știu, să conecteze la un IP, să descarce ceva, poate să trimită către IP la un curl și să pună în host header www.google.com. Ce face chestia cu DNS este, nu ia în considerare host header-ul, ci își face singur DNS resolution și așa știi sigur că să ajungă unde trebuie și nu poate să fie măsluită. Iar aia cu location destul de sigur că e doar ceva, un tag în care să știi că nu se află în mesh endpoint-ul ăsta. Hai să-l creăm. Și să ne uităm din nou la Service Registry. Și au apărut aici două înregistrări pentru www.google.com, pentru portul 80 și portul 443. Și acum dacă trimit request către www.google.com, ar trebui să meargă. Și mi-a mers din app 1. Hai să trecem și din app 2, să vedem dacă merge. Ar trebui să nu. Dacă merge, e nașpa. Da, nu merge. Asta e faza cu exportul, doar din app nu merge să trimit request-uri către www.google.com. Întrebări până aici, până mergem mai departe? Către celelalte chestii? Da. Și mai face chestiile de DNS și așa mai departe? La IP nu mai merge, dar nici nu ai cum să măslești, adică are semna să poți să ai acces să și aplici. Eu ziceam în cazul în care cumva aplicația e compromisă și nu-ți dai seama, dar YAML-urile astea trec și ele printr-o validare, măcar nu știu că sunt trimise puse pe Git și se aplică după aia într-un pipeline și poate să vadă cineva IP-ul pe care l-ai adăugat. Acolo da, nu mai are sens asta cu DNS. Acolo când ai să listezi registriunii, Poftim? să apară IP-ul când ai registrat. Da, da. Și putem să mutăm iar către ăla ONI și nu o să mai aibă relevanță ale. Însă, o chestie foarte... Adică de ce totuși sunt folositoare service entry-urile și o să vedem mai târziu, nu sunt doar pentru partea de securitate. La un moment dat o să intrăm, o să folosim un software numit Kiali. Asta e un UI drăguț peste Prometheus. Îți face un graf de conexiuni în funcție de metricile pe care le expune Istio.
Și faza e că dacă tu ai în service registry www.google.com, poate să-ți arate exact că s-a conectat la www.google.com și să-ți arate, nu știu, câte au fost cu succes, câte au fost cu eroare sau ceva de genul. Dacă nu e, o să trimită către o chestie generică numită black hole sau ceva și nu prea înțelegi nimic de acolo. Adică asta e bine, chiar dacă ești pe Allow să faci service entry-uri, că poți să monitorizezi mai bine traficul și cum ajunge și cum răspunde endpoint-ul ăla extern. Bun. O altă chestie foarte tare pe care poate să o facă este MTLS, Mutual TLS. În ultimele versiuni, Istio by default, dacă tu ți-ai pus aplicațiile mesh, ele comunică prin TLS, fără să faci tu nimic. Și funcționează în permissive mode, adică sunt 3 moduri de funcționare. Disable, în care nu folosesc TLS, permissive, în care primești trafic și TLS și non-TLS, în cazul în care vrei să te conectezi. Să spunem că ai app1, namespace-ul app1 este mesh, dar app2 nu e în mesh. Și dacă vrei să te conectezi din app2 la app1, cu permisiv o să-ți meargă, că ascultă și pe port necriptat. Ce mai ești strict, în cazul în care ai pus pe strict, nu mai mergi. Nu te mai poți conecta dacă nu ești în mesh. Și hai să facem un test. O să ne conectăm din app 3, o să încercăm să dăm un curl pe app 1. Asta merge direct copy-paste. Ar fi trebuit să folosesc și mai... Ok. Și îmi zice, welcome to homepage. Ăsta e răspunsul pe care îl trimite. Vreau să dau cut pe... Ce o să fac acum? O să aplic resursa de tip peer authentication și o să-i spun că în namespace-ul app1 toate aplicațiile din namespace-ul app1 trebuie să primească neapărat o conexiune cu MTLS. Așa, și acum dacă încerc aceeași chestie, îmi dă comandă cu exit code 56. Cum pot să rezolv asta? Cum pot să fac app3 să discute cu app1 în cazul ăsta? Nu e free label, nu? Exact, îl bag în mesh. App3 nu e, doar app1 și app2. Hai să băgăm și app3 în mesh. Show labels. Cu label ns app3. Injection equals enabled. Deploy. Și acum pornesc cu două. L-am băgat în mesh și pune și site care și ar trebui să meargă acum. Gata. Și hai să încercăm din nou. Yep, a mers. Acum fiind în mesh, poate să-i trimită trafic prin MTLS și chiar dacă e strict, funcționează. Bun. Am ajuns la asta, un feature foarte interesant. Delay injection. Poate fi folosit vizi mai multe abonamente pro sau în cazul în care vrei să testezi aplicația ta într-un mediu de staging, să vezi cum se descurcă dacă, nu știu, răspunde celălalt microserviciu 10 secunde sau ceva. Deci să vezi cum funcționează timeout-ul sau ce face dacă trece de timeout-ul ăla. Și cam asta e tot ce face. Funcționează doar dacă aplicațiile sunt mesh. Două. Da. La o simulare să pui un delay, dar pe un serviciu extern. Măcar poate dacă îl declar ca serviciu. E posibil să trebuiască doar sursa. Nu mai țin minte exact, că este un feature destul de exotic, așa. E nice, dar nu prea am văzut lumea care chiar să testeze treaba asta, gen că ce se întâmplă când aplicația, nu știu, dacă celălalt microserviciu răspunde cu 10 secunde. Pare foarte fancy, că poți să faci chestii interesante, să nu pui delay pe toate. Da, exact. Poți să faci doar pe o parte din ele și la fel mai este fault injection, următorul, error code injection, e aceeași chestie, numai că poți să returnezi procentual coduri de eroare aiurea. Și vezi ce se întâmplă în cazul în care, și poți să le și combini. Unele se întoarcă timeout, unele se întoarcă 503. Și ce se întâmplă cu aplicația mea când intră o rețea,
care e foarte flaky. Are probleme. Estimez că primul cu adăugat o delay ai putea să folosești când îți testezi mai încolo ce era cu circuit breaker. Fault injection. Să vezi cum... Circuit breaker-ul e și ăsta aici. Ăsta, practic, se uită câte conexiuni ai către aplicație și dacă treci un anumit număr de conexiuni, începe să-ți întoarcă cod de eroare. Adică nu are treabă cu... da. Bun, hai să trecem prin ele. Hai să adăugăm un delay. Teoretic ar trebui orice request-ul trimit către app 1 să aibă un delay de 7 secunde. Și acum ar trebui să ia vreo 7 secunde. Nu vă trolați colegii cu chestia asta. Dar, na, asta face. Bun. Hai să trecem la următoarea, la error code injection. Cum am zis, e cam aceeași chestie. Numai că îți trimite un cod. Poți să trimiți ce cod vrei tu, practic, înapoi. Undeva rapoartele când durează request-urile între servicii. Da, o să ajungem și la partea aia. Am senzația totuși că pe paginile lor au un demo care arată totuși la ce putea să le folosești, mai ales pe aia care e cel cu delay-ul și era interesant. De obicei, delay injection, de obicei asta e în testare. Da, Acum, stare, evident, da. test de resiliency application. Deci e fix într-un mediu de staging să vezi ce face aplicația ta dacă primești un răspuns mai greu decât s-ar aștepta. Bine, poți să faci și în producție și zici că e chaos engineering, nu? Nu, că vrei mai mulți bani pentru resurse. Dar Netflix, Vrei să știi că funcționează. E bună. Nu era cu legenda cu for loop și fiecare lună la salariu mai putea cu zero. Din time, din sleep. Da, da. Bun. Hai să testăm și asta cu error code injection. Și la fel către app 1. Stai că ceva... Cred că... Aici cred că e o problemă. Uite, o chestie interesantă. Le evaluează prima dată pe aia cu delay și după aia pe asta. Și practic a adăugat delay-ul, dar n-a adăugat. Adică dacă vrei să le folosești pe amândouă, trebuie să le pui în același virtual service. Ca aici, uite, adică ca exemplu l-am adăugat pe amândouă, am făcut request și a durat 7 secunde, dar nu mi-a întors 503. Așa că... Bug sau feature? Delete, -f advanced 05 delay și acum ar trebui să meargă ăla. Da. Prezentare în care căutăm în 503. Ți l-a dat. Default filter, abort. Putem să dăm și un I aici. Da. 503 service unavailable. E frumos că îți trimite și un text înapoi. Nu știu dacă poți să-l... e text standard. Da, nu știu dacă poți să-l modifici, să-ți trimite altceva. Știu că aia, server în voi, ai Header-ul ăla, header-ul ăla. Să știi cine te-a faultat. Da. Pentru 503 de la Envoy, nu de la aplicație. Adică E de la infra, nu e de la dev. Am pus și un fișier aici unde e bonus, unde sunt amândouă. Așa le folosești pe amândouă, le pui efectiv. E o listă de faulturi. Dar astea sunt singurele două pe care le știi, delay și abort. Bun. Circuit breaker. Ăsta, practic, cu ce te ajută este momentul în care ai prea multe request-uri către o aplicație, le taie pe restul.
E un fel de rate limiting, dar numai că nu ți întoarce un... Cred că nici nu poți să văd. Dar nu poți să-i spui ce cod de eroare să întoarcă. Deci o să-ți întoarcă 503 sau ceva de genul. E mai mult ca usability ca against domino effect. Practic, dacă tu ai niște load în backend de aplicație, se restartează podurile pentru că health check și o să tot Kubernetes o să ai razna. Pui circuit breaker tocmai ca să eviți. Da, exact. Oare că face ce trebuie și sunt două. Și error să bag threshold. Da? Și atunci poți să încerci să simulezi cu fault-ul de dinainte. Da. Cum îți merge treaba asta. Da. Cum îl testăm? O să folosim Fortio. E un tool de load test, nu e nimic special la el. Putem să folosim și Bombardier, la fel de bine, dar ăsta este tool-ul făcut de ei, de load testing. Ca să meargă circuit breaker trebuie să fie și Fortio în mesh. Deci, practic, care face circuit breaking poate să-ți facă între punctul de intrare în cluster, între ingress gateway și aplicația ta. Să facă circuit breaking. Că și aia e tot în mesh. Hai să facem un namespace pentru Fortio. Să-l băgăm în mesh. Și să-l creăm. A pornit. Și hai să dăm niște load. Practic o să-i dăm care erau argumentele? Cu două conexiuni. Nu știu, QPS 0 aici. Nu mai știu exact care sunt argumentele, dar trimite 20 de request-uri. Cred că le trimite QPS 0 cât de repede poate. Gen, nu e 1 pe secundă, e cât de repede poate le trimite pe toate. Am uitat, am trimis către app. Către cine? Către app. Da, pentru că am lăsat la fault injection-ul și mi-a întors 503, toate 20 de request-uri. Dau toate, code 503, 20, 100% au fost cu eroare. Hai să ștergem ăsta, fault injection-ul. Deci n-ai intrat partea de circuit breaker, Da. care ar trebui să intre și el, nu? Păi încă n-am crash circuit breaker-ul. Nu. Acum doar vreau să arăt ce face, că merge... Na. Gata. Acum au fost toate cu 200 cu succes. 5 milisecunde average, 308 queries per sec. Ok, merge bine Docker for Desktop. Hai să creăm un circuit breaker. Asta e un destination rule. Cum definește Istio în documentație diferența între un destination rule și un virtual service este că destination rule se aplică ceva după ce se face rutare, nu înainte de rutare. E ca un fel de sânat versus dânat. Și din destination rule, eu ce fac de obicei e să... o chestie foarte tare e că poți să selectezi modul în care se face load balancing către podurile tale. Că poate nu vrei neapărat să facă round robin, poate vrei list connection. Asta e un alt mod care poate să te ajute pe tine să fie mai performant. Dar o altă chestie pe care poți să o faci dintr-un destination rule este să faci un circuit breaker, care în cazul de față spune că poți să ai maxim o conexiune către podul ăsta. Și poți să ai maxim o singură are de 500 pe secundă. Bun. Nu o să insist foarte mult pe chestiile astea, că eu deja e 8.56, deci cred că o să merg puțin mai repede. L-am creat și dacă rulăm iarăși Fortio, observăm că din 20 de request-uri, 17 au funcționat, 3 au dat 503. Deci mi-a făcut circuit break la un moment dat. Depinde, poate fi 10 cu 10, depinde cum apucă să trimită request-urile. Așa.
Din motive de timp, vreți să vă arăt și authorization, aș trece mai departe la observability. Authorization e, cum am spus, practic ce fac în exemplul ăsta este limitez pe unul din aplicații, limitez request-urile să meargă doar get, parcă. Asta e tot ce face authorization. E un fel de rubac pentru aplicațiile tale. O să-l pun așa. Ca idee aici am făcut niște get-uri și am dat niște post-uri. Aplicația asta știe să primească și request-uri de tip post. Practic scrie niște JSON-uri în RAM și după aia le iei cu get. Și singura chestie care apărea în exemplu era că la un moment dat îți dă airbag access denied în momentul în care încerci să faci un post. Pentru că înainte e definit ca dacă sunt în namespace swap, dacă sunt o aplicație din namespace swap 1, atunci de la aplicația din app 2 accept doar posturi. Nu, dau deny pe posturi, că action deny. Da. Da, deci poți să dai ori deny, ori allow și acolo să specifici ce metode de HTTP vrei să accepti de la cealaltă aplicație. O chestie de securitate e foarte bună. Da. Dacă chestia asta de circuit breaker, scuza-mă că revin înapoi la aceea cu circuit breaker, poți să o aplici pe ingres? Destination rule. Cred că poți, ar trebui să poți. Că până la urmă și ingresul are un serviciu în Kubernetes. Ar trebui să poți să meargă chestia asta. Ceva specific de Istio. Folosești ingresul de Istio. Da, de seama, trebuie să fie în mesh chestia asta ca să meargă. Adică nu poți să pui pe unul, ai un Nginx ingres să pui pe ăla, că nu merge. Că asta e o setare care la rândul ei Istio să trimită către envoy-ul ăla și îl configurează să facă circuit breaking. Hai să trecem peste asta. Bun, observability. Ăsta e destul de interesant. Sunt două tool-uri pe care puteți să le folosiți. Fie Stack-ul Prometheus Grafana. Aici am lăsat un link. Ideea e că în producție, într-un sistem real, ce ai vrea să faci, ai vrea să iei dashboard-urile alea de Istio și să le integrezi în Grafana-ul tău, că doar nu o să ai două Prometheus-uri, că n-are sens, o să ai unul singur. În cazul de față o să instalăm niște Prometheus-uri mici cu care vine Istio la pachet, doar așa de demo. Și după aia mai Kiali, este service map-ul ăla de care v-am povestit. Trebuie să descărcăm, nu descărcăm Istio-CTL, descărcăm efectiv Istio și îl dezarhivăm pentru că acolo sunt YAML-urile alea cu Grafana, Prometheus și Kiali. Așa, Istio, așa. Bun, pot chiar să dau înapoi și o să instalez Prometheus și Grafana. Și o să mi le instaleze în namespace-ul Istio System. Ați mai folosit stack-ul Prometheus Grafana? E destul de popular. Au pornit foarte repede. De ce am folosit YAML-urile astea lor din samples este că după aia poți folosi o comandă istio-ctl dashboard Grafana și te duce frumos către, te loghează, e for demo purposes, adică nu e, din nou, în producție vă recomand să vă duceți pe link-ul ăla, să luați dashboard-urile și să le integrați în Grafana. Și hai să intrăm pe Mesh Dashboard, de exemplu, și să dăm drumul la niște trafic. Asta e să deschid asta în alt... Așa. A pornit, mă duc pe Mesh Dashboard și pornesc Fortio. Dar nu Fortio, aveam aici un exemplu unde dădeam ăsta.
Un wild true cinstit. Do curl. Ce să vrei mai mult? Load testing. Exact. Așa. Și acum încep să apară aici metrici în real time. De latență, queries per second. E frumos și cu AB și cu... Dar un curl cinstit la vremea lui. Da. Și cam asta e. Basically, normal că ăsta e adevărat tare când la momentul în care ai trafic real și poți să vezi aici către fiecare serviciu cam cum arată latența. Cei de la Freshful folosesc dashboard-ul ăsta. Deci Suntem o pe Facebook. ăsta, da, din nou, dashboard-ul e production ready, numai că Prometheus, Grafana, astea sunt... De seama, dacă ai instalat Grafana sau Prometheus, tu ai instalat Helm. Și ai avea un Prometheus central unde îi trimite metrici. De asta zic că ăsta e for demo purposes, că n-aș folosi în producție un Prometheus mic pentru Istio și un Grafana doar pentru Istio și după aia un Prometheus mare pentru restul. Sau poți să ai un singur Grafana și două Prometheus-uri, că le poți conecta. Da? Da. Apare acolo pe Google.com, acum că ai trecut pe Allow All. N-am trecut pe Allow încă. Allow All. Nu l-am modificat înapoi. Dar Dacă vede request-ul ca ducându-se către Google sau se duce în platform. hai să vedem. Hai să-l modificăm către Allow All iarăși. Mod Allow Any. Așa, STOCTL upgrade. Și un curl cinstit, dar numai că către google.com. Să vezi ce o să mă baneze. O să mă baneze. Fa nu pe mine, pe eSolutions. Hai, lasă-l așa să vedem. Și trebuie să arate. Ia să vedem. Da, aici cred că îl vede. În Chiali îl vede. Aici în dashboard-ul ăsta de Grafana nu... Da, nu vede ca și Black Hole sau ceva. Nu se mai Da, da, da. O să vă arăt în Chiali. Aici, într-adevăr. Adică, da, pass-through, cred că îl vede Da. doar când e în registrul. Hai să punem, vedem și așa. Testăm pe amândouă. Asta nu merge pentru că e din app 2 și app 1 parcă am pus service entry-ul ăla. Da. Hai să vedem. Da, nici așa nu pare că funcționează. Deci vede doar mesh dashboard. Astea sunt metrici de performanță din... Doar mesh to mesh, adică să Da. fie ambele în... Astea sunt toate pe care le-au și service dashboard. Da. Hai să trecem mai departe ca să nu... Din nou. Așa, și să instalăm și Chiali. A, uite, aici a apărut Chiali. L-a văzut către Google X, a văzut traficul. Și mi-arată niște metrici. În dashboard-ul ăla, nu știu, nu e configurat să
arate. Și sunt sigur că dacă vrei tu să intri în dashboard, mergi și le găsești în Prometheus, că și tot la Prometheus se conectează. N-am fost atent, chiar asta e by default din Istio sau e... Nu, e un add-on. separat? E un add-on, da, pe care îl instalezi. În cluster și are interfață web. Exact, uite, hai să trimitem trafic către, nu către www.google.com, dar către, așa. Și ar trebui să se reconfigureze în timp real. Are o dată la un minut, e flash-ul. Gata. Și aici mi-arată că se duce din app 2 în app 1 și mi-arată și pe muchii asta că au fost numai coduri de 200. Dacă dai spre alt site, Către alt site în ce sens? nu Google, că asta o ia la oameni. Trebuie să-l bag în Service Entry ca să... Mai înregistri când... Google, da, e în Service Registry. Nu, dacă pui un alt site, îți arată că nu merge spre acel... Da, hai să încercăm. O să-mi arate... Uite, dăm către... Google.com, Fără www. Răspunde că nu... Asta e că din app. Dar vezi ceva în chiar. Ah, ok, am înțeles ce vrei să spui. Da, nu cred că... În practică ai lăsat să exporte metricile astea? Adică se simte că Istio le exportă? Ca și load ceva? Adică să dau parte load-ul Prometheus respectiv. Nu prea, e destul de optimizat. Și o să găsești și în documentație la ei că specifică asta, că e un punct de, cum să zic, de la care au lucrat să fie cât mai, că într-adevăr e un concern chestia asta, că pentru fiecare request niște metrici în Prometheus. Dar nu, e ok. Deci l-ai activ sau l-ai Da, da, da. activ în producție? Da. Hai să încerc să trimit iarăși ceva, nu știu, wikipedia.com era? E com sau e org? Org? Nu. Da, bine, e și de pe app. Da, este, pe de asta nu merge, că este în... Trebuie să pun iar în allow any. Nu, și dacă lași așa, nu-ți arată. Păi așa îl omoară înainte să... Ideea e că fiind în registry only, îi taie macarona înainte să-l și înregistreze ca fiind un request valid, că nu lasă să treacă nicăieri, nu pleacă din proxy. Păi da, dar îl duce undeva, adică în black hole. Mm, Adică trebuie să vadă acolo, mă rog, o cheiță, ceva, că se duce request-ul, dar nu știu ce request. da, se duce dacă ori ești în allow any, ori... Uite, hai să trec în allow any. Poate ai vedea că cineva vrea să scoate traficul ăsta. Bine, să pare că s-a conectat și pe urmă s-a închis conexiunea. Deci, teoretic, ar putea să prindă și treaba asta în... Teoretic, da. Deși host, nu știu dacă prinde și host, doar cel mult un IP sau ceva. Așa. Da, sper să-ți mai meargă Istio pentru următoarele slide. Gata. Pass-through cluster. Dacă nu le-ai în service, le trimite aici. Așa apare. TCP3. Nu e pe registry, nu? Nu, wikipedia.org nu e în registry. Adică, acum este în allow any, dar n-am făcut un service entry pentru Wikipedia, doar Să dai în pentru... Google? Nu l-afișează, nu? Dacă dai în Google, o să-l afișezi aici, uite. Cred să apare www.google.com Și ar trebui să apară aici. întrebarea, ți lasă prea sus sau îți lasă? Vezi? Apare sus.
Bun. Și mai era o singură chestie. Vreți să facem și un exemplu de rate limiting? Hai să facem și un rate limiting. Asta e un rate limiting mai basic. Nu prea îmi place modul în care este configurat rate limiting în Istio. Asta aici pot să fiu sincer. Care este 0.9. Practic cum e configurat, fapt cum se configurează rate limiting-ul în Istio, nu au o resursă de sine stătătoare pentru rate limiting și ce faci este, au chestia asta numită envoy filter, unde practic tu poți să modifici config-ul lui envoy din proxy-uri. Dar e cam nașpa, adică ok, asta funcționează, dar asta e mișto că e flexibil, poți să modifici config-ul, dar ar fi fost de preferat să aibă să fie ceva în destination rule sau ceva, să fie un rate limiter. Și dacă n-ai envoy, cum îi faci rate limiter? Nu merge. Dacă n-ai envoy, înseamnă că nu e mesh și n-ai. Nu, mă refer doar la gate, cum la ingrese faci rate limiting prin ceva și aici imaginam că acel gateway unde definești hostul unde ne-ai dat în prima parte are și el rate limiting. Nu înțeleg exact întrebarea. Exact, se poate face, sau dacă am înțeles eu, la nivel de ingres. Da, poți să faci rate limiting global. Ăsta e un exemplu de rate limiting local. Ăsta e pus pe proxy-urile din app1 și din app1 deployment-urile care au label-ul run egal app1. Deci se selectează doar podurile acelui deployment, dar există și rate limiting global, să ți-l pui pe ingres. Și ăsta practic face, lasă doar 10 request-uri pe minut să treacă. Da, 429. N-am trecut și exemplu aici, din păcate, dar l-am pus pe app1. Hai să dăm un... Din app 2 în app 1. Gata. Da. Deci te oprește. Putem să dăm... Hai să dăm un I mare ca să fie. Gata. Și îți dă 429 too many requests. Da. Astea fiind spuse, vă mulțumesc super mult pentru prezență. Sper că v-a plăcut workshop-ul. Am lăsat aici pe slide un e-book scris de colegul nostru Daniel pe partea de security. E un e-book care te ajută, adică dacă n-ai foarte multă experiență cu AWS, îți dă niște sfaturi simple de cum poți să securizezi contul în 30 de minute. Și niște chestii foarte simple care au un impact foarte mare. Pot să vă dau un exemplu, chiar am fost așa puțin uimit. În ultimele luni am avut 2 sau 3 cazuri de oameni care au venit la noi și ne-au spus: băi, mi s-au pornit, gen, am o factură de $30.000 luna trecută, dar eu consum de 100 de obicei. Ce s-a întâmplat? Sunt oameni care folosesc root account și își pun access keys pe root account. Access keys pe root account și după access keys-urile alea fost în aplicații și dacă le pui aiurea, intră cineva în aplicația ta, / ceva și are access key-urile. Și le-au luat frumos niște băieți care au minat, nu mă știu ce dracu au minat, Ethereum parcă, și au pornit, dar mi-a plăcut că au pornit, aveau un CloudFormation care spornea în toate regiunile, îți făcea că un CloudFormation și spornea un autoscaler grup cu maxim 10.000 de instanțe. Dar numai de dale, niște instanțe cu, nu mai știu ce dracu erau, Da, adică să-ți facă factura, ca lumea, știi? Și au pățit 2 sau 3 clienți au venit la noi și ne-au spus că, băi, m-am făcut $30.000, deci eu am. Cam ăsta a fost motivul, deci nu folosiți root account.
Bine, nu cred că aici e publicul care folosește root account-ul, dar faceți conturi de Yammer. Avea și MFA și alte chestii. Și ar fi bine să ai și, la scrie acolo, și MFA îți recomandă și mai multe chestii, dar asta cu root account e Billing alarms, probabil. altă chestie care e foarte importantă, dar Bine să le citească cineva. la cât exact? Da, exact, dacă îți facă ea într-o noapte 30.000 de Exact. trafic, a doua zi tu vezi billing alarmul, dar Da, că și ăla nu e real time, adică ia ceva până... I-am... Asta e așa, off the record, ziceam, de ce fac cu factura mea de 30.000? Și zic, pe mea folosești contul ăla? Păi nu. Păi nu mai plăti factura, scoate cardă din cont. Na, bine, teoretic, acum fără glumă, Amazon te ajută. Adică dacă le spui, bă, mi-a fost secărit contul, te iartă de factura aia. Adică, Râd și ei. râd și ei, își dau seama că a fost... Dar eu am făcut asta la... Nu mai știu, nu, frate meu, nu știu ce dracu a făcut, și-a făcut un cont de Google cu cloud, cu cardul lui. Și nu știu ce a dat drumul la Google, asta te zic cu factură de vreo 2000 de lei sau ceva de genul. Și l-a spus la aia, bă, sunt prost. Și puteți și mie să-mi iertați factura asta. Și le iartă, adică dacă își dau seama că... Și mie, la fel mi-a făcut Google Cloud, că și eu aveam cardul personal și am dat drumul la niște VM-uri și mi-a iertat factura aia. Eu folosesc cardul altfel. Da. Nu, faza e că nu te lasă cu Revolut. Google Cloud nu trebuie să-ți faci cont cu Revolut, cu carduri virtuale sau trebuie să bagi ING-ul.